Salut, sunt Otto de la Mire TV și astăzi vreau să vorbim despre ceasurile smartwatch și brățelele de fitness. Cât de importante sunt ele pentru activitatea noastră fizică, cât de importante sunt ele pentru a slăbi, dacă ne ajută cu adevărat și dacă își merită prețul, bineînțeles. Ei bine, după cum știți, eu am slăbit deja 50 de kilograme, acum sunt la o perioadă de menținere. Dacă n-ați văzut clipurile din transformarea mea live, puteți să le vedeți pe acest canal, pentru că am filmat în fiecare săptămână toate mesele pe care le-am avut și am făcut singura transformare live și documentată din lume. Puteți și voi să vă inspirați de acolo, din acele clipuri, dacă aveți nevoie să slăbiți. Iar pentru cei care deja m-au urmărit, știu deja că eu nu am folosit brățări fitness, ceasuri, smartwatch și așa mai departe. Pur și simplu mi-am folosit decât telefonul. Cred că oricine are un telefon acum, un smartphone și o aplicație care să-i măsoare numărul de pași. Telefonul mi se pare foarte util pentru că îl iei cu tine absolut peste tot unde mergi. Ceasul, nu știu dacă îl poartă toată lumea. De exemplu, mie nu-mi place să port ceas, nu-mi place să port brățară, nu-mi place să am nimic la mână. De aceea nici nu mi-am cumpărat un dispozitiv din acesta. Plus de asta am observat că telefonul meu înregistrează foarte bine pașii. Așadar, după părerea mea, nu este necesar să cumpărăm un smartwatch sau o brățară fitness, mai ales că prețurile sunt foarte, foarte mari. Dacă vreți ceva calitativ, bineînțeles. Am observat că sunt unele și foarte ieftine, dar pur și simplu nu-mi place ideea să port ceva la mână. Așadar, din punctul meu de vedere, a unei persoane care a slăbit deja 50 de kilograme și care m-am ajutat foarte mult de pași să slăbesc, pot să vă spun cu mâna pe inimă că nu este necesar să vă cumpărați un astfel de device, dar dacă aveți foarte mulți bani și vă place să aveți ceva la mână, puteți să o faceți. În niciun caz nu vă va strica acest lucru. Dar să știți că nu veți slăbi doar pentru că vă cumpărați un smartwatch sau o brățară fitness. Tot voi trebuie să depuneți efortul, trebuie să înțelegeți foarte clar încă de la început lucrurile acesta, că pașii aceia nu se înregistrează așa de la sine. Faptul că ați dat 15-20 de milioane pe un ceas sau pe o brățară, asta nu înseamnă că o să facă pașii în locul vostru. Deci tot voi trebuie să depuneți efortul. Într-adevăr, este foarte important să te motivezi, să ai un device, un dispozitiv pe care să-ți vezi procesul, progresul pe care l-ai în fiecare zi, care să-ți calculeze numărul de pași, pentru că astfel te simți motivat, știi exact câtă mișcare ai făcut, câți pași ai făcut și credeți-mă, numărul de pași este foarte important. Este cea mai ușoară activitate fizică pe care putem să o facem și care ne ajută să slăbim, să ardem calorii. Așadar, ne ajută foarte mult mental, ne ajută foarte mult psihic, dar practic nu ne ajută absolut deloc, pentru că tot noi trebuie să depunem efortul, tot noi trebuie să depunem munca. Ce credeți că acum 20 de ani, când nu existau aceste lucruri, telefoanele smartphone și aplicațiile astea de măsurare a pașilor și smartwatch-urile și brățelile de fitness, credeți că oamenii nu mergeau, credeți că oamenii nu făceau activitate fizică? Ba da, fraților, făceau. Și chiar dacă nu aveți un telefon, un smartphone în ziua de astăzi, deși mă îndoiesc că nu aveți, eu v-am mai spus și în alte clipuri și v-am învățat câți pași înseamnă un kilometru, în cât timp se pot face un număr de pași anume. Haideți să vă mai spun și în clipul acesta, în caz că nu aveți un smartphone sau nu aveți o aplicație pe care vă puteți baza, care să vă numere numărul de pași. Așadar, recomandat este să faceți 10.000 de pași. Bineînțeles că puteți să faceți și mai mult, 10.000, 15.000, 20.000, 30.000 pe zi, cât puteți voi, în funcție de nivelul de fitness al fiecăruia. Iar 10.000 de pași, să știți că înseamnă 8 km. Deci, în momentul în care faceți 10.000 de pași, înseamnă că ați făcut aproximativ 8 km. Da? Iar acest număr de pași, de 10.000 de pași, să presupunem că nu aveți un smartphone, da, cum am zis, se face într-o oră jumătate. Este calculat de mine, plus minus 5 minute, deci o oră jumătate dacă mergeți pe zi și nu aveți un smartphone, puteți să vă uitați la ceas, vedeți cât este ceasul, știți că ați mers o jumătate de oră acum, mai pe seară mai ieșiți la o plimbare, mai mergeți încă o oră, ați mers o oră jumate, ați mers 10.000 de pași, da? Adică aproximativ 8 km. Dacă vi se pare prea ușor, puteți să faceți 20.000 de pași. Asta înseamnă 16 km, asta înseamnă 3 ore de mers în fiecare zi. Este destul de mult, dar să știți că eu am avut zile în această perioadă de slăbire și acum la menținere am zile în care fac chiar 20.000 de pași, da? Pentru că mă ajută să ard foarte multe calorii și mă ajută să pot să mănânc ceea ce-mi doresc, să mănânc chestii mai bogate în calorii, să mai mănânc și cât un fast food și cât o ciocolată. Și de aceea pentru mine este foarte important să fac acești pași. Acesta este cardio-ul meu. Și cum ziceam la începutul clipului, nu am niciun ceas smartwatch, nu am nicio brățară de fitness, pur și simplu mă ajut de telefon, pentru că mi-au telefonul absolut tot timpul cu mine, oriunde mă duc și mi-am făcut un obicei că atunci când fac acești pași, pentru că durează foarte mult timp, o oră jumate, 2 ore, 3 ore, v-am zis în fiecare zi, mi-am făcut un obicei să mă uit pe YouTube, pentru că oricum îmi petrec foarte mult timp uitându-mă la clipuri pe YouTube și în loc să stau în cameră, în loc să stau în pat, în loc să stau pe canapea, să mă uit pe Smart TV sau să mă uit la laptop pe YouTube, acum mă uit pe telefon în timp ce îmi fac pași. Mi-am făcut așa o rutină și este foarte folositoare pentru că pot să fac două lucruri în același timp.
Și după cum puteți vedea, acum că este vară, mă pot și bronza, da? Deci pot să fac trei lucruri în același timp și este foarte, foarte folositor. Așadar, v-aș recomanda și vouă, în momentul în care faceți pașii, pentru că durează foarte mult timp, să vă uitați pe telefon, pe YouTube. La filme mai greu să te uiți, bine, dacă aveți abonamente la Netflix și așa, puteți să vă uitați, eu nu am, dar este destul de greu să te uiți la un film, să-l urmărești cu atenție. Eu prefer să mă uit la filme seara, după ce îmi termin antrenamentele, când mă bag în casă, îmi pun laptopul frumos sau îl conectez la televizor și bag un film, da, înainte să adorm. Iar în momentul în care fac pașii, mă uit pe YouTube. Așadar, concluzia acestui clip este că nu este necesar să aveți un ceas smartwatch sau o brățară de fitness pentru a face pași, pentru a fi mai activ, pentru că aceste lucruri nu o să facă pași în locul vostru. Însă, dacă vă motivează și aveți foarte mulți bani, puteți să vă luați, nu este nicio problemă. Rău nu are ce să vă facă, vă dați seama. În schimb, același lucru face și telefonul mobil și sunt convins că toată lumea, când pleacă undeva, și-a telefonul mobil cu el. Iar brățara aceea sau ceasul, nu știu dacă toată lumea și le pune la mână, poate uitați să vi le puneți la mână, poate nu vă place să purtați asemenea chestii la mâini, însă telefonul mobil absolut toată lumea și-l ia cu el oriunde s-ar duce. Și mai ales când vrei să te bagi la o sesiune așa de cardio de o oră, o oră jumate, cum fac eu acum la mine în curte, oricum îmi iau telefonul cu mine pentru că mă uit la YouTube, am zis, deci mi se pare foarte convenabil și nu trebuie să mai scot niciun ban din buzunar pentru aceste brățări sau pentru aceste smartwatch-uri. Mie mi se pare o risipă de bani, dar voi puteți să faceți cum considerați. Și încă un lucru foarte important. La început, dacă ești foarte gras, cum am fost și eu, am avut 140 de kg și nu puteți să faceți un număr foarte mare de pași, nu este nicio problemă, nu vă lăsați descurajați. Nimeni nu a început de sus, nimeni nu a început de la 10, 15, 20 de mii de pași pe zi, fraților. Luați-o ușor, luați-o de jos, începeți să faceți măcar 10, 15, 20 de minute de mers în fiecare zi. Oricât de grași ați fi, da, dacă puteți să mergeți, încercați să mergeți din ce în ce mai mult. În prima săptămână poate poți să faci decât 2-3 mii de pași. 3500 de pași, să știți că înseamnă o jumătate de oră. 7000 de pași înseamnă o oră. Deci să zicem că faci decât 3500 de pași în prima săptămână. Ok, foarte bine. Nu trebuie să te lași descurajat că, domne, faci prea puțin pași. Cu timpul vei începe să faci mai mulți pași, da? Și vei fi din ce în ce mai activ și vei arde din ce în ce mai multe calorii. Așadar, din a doua sau a treia săptămână vei putea să faci mai mulți. Vei putea să ajungi la 5000 de pași. Peste o lună poate ajungi la 7000 de pași în fiecare zi. Peste jumătate de ani poate ajungi la 10000, 15000 de pași. Și peste un an poate ajungi la chiar 20, 20 ceva de mii de pași pe zi. Ceea ce este foarte mult, credeți-mă, ardeți foarte multe calorii. Eu la greutatea mea, la 100 de kg aproximativ, ard foarte, foarte multe calorii făcând acești pași. Ei bine, la 10.000 de pași arzi undeva la 500-600 de calorii, dacă ai 100 de kg, repet. Este foarte important numărul de kilograme. Bineînțeles, este foarte importantă și viteza la care mergeți. Pentru că un tip de 100 de kilograme care face 10.000 de pași, față de un alt tip de 100 de kilograme care face tot 10.000 de pași, dar merge de două ori mai repede decât el, are de două ori mai multe calorii. Deci e foarte importantă și viteza și, bineînțeles, și planul. Dacă mergeți pe plan înclinat de 10 grade, de 15 grade, sunt foarte importante lucrurile acestea, aspectele acestea, de aceea am vrut să vi le menționez și pe acestea, pentru că sunt foarte, foarte importante. Deci contează foarte mult greutatea fiecăruia, greutatea pe care corpul vostru o deplasează de la punctul A la punctul B. Dacă greutatea este mai mare, atunci veți arde mai multe calorii. Dacă îți vei pune un ghiozdan cu 30 de kg în spate, sau eu, de exemplu, acum, dacă am slăbit 50 de kg, dacă aș lua un ghiozdan cu 50 de kg și mi-l aș pune în spate, ca să am același număr de kilograme, la fel ca atunci când am început eu să slăbesc, credeți-mă că mi-ar fi foarte greu și aș arde mult mai multe calorii. Dar bineînțeles că n-aș mai putea să fac 10, 15, 20.000 de pași în fiecare zi pentru că m-ar rupe de spate. Viteza la fel este foarte importantă. Dacă vei merge foarte, foarte încet, vei arde mai puține calorii decât cineva care va merge mai repede decât tine. Și planul este foarte, foarte important, la fel. Cineva care va merge 10.000 de pași pe munte urcând, automat va arde mai multe calorii decât mine care merg pe aici prin curte pe plan drept, asta e clar. Și să presupunem că are aceeași greutate ca mine, da? Și merge cu aceeași viteză ca a mea, el va arde mult mai multe calorii decât mine, va arde dublu numărul de calorii. Pentru că dacă mergi pe un plan înclinat de 10 grade, arzi de două ori mai multe calorii decât dacă merge pe un plan drept. Cam acesta a fost clipul pentru astăzi, urșii mei. Concluzia este că pentru mine nu merită cumpărarea unei asemenea brățări sau unui asemenea ceas. Însă voi, dacă v-ați cumpărat deja unul și vă place să purtați asemenea device-uri, puteți să o faceți. Însă nu uitați că mișcarea tot voi trebuie să o faceți. Efortul tot voi trebuie să-l depuneți ca să slăbiți
să fiți în formă. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să lăsați un like și un comentariu. Dacă n-ați văzut încă perioada mea de transformare corporală, singura transformare live și documentată din toată lumea cu toate mesele, puteți să găsiți toate clipurile pe acest canal în seria Otto Slăbește. Așadar, aveți totul la îndemână, aveți toată motivația și toată inspirația, aveți toate sfaturile în acele clipuri, trebuie să le puneți în aplicare, trebuie să le puneți și voi munca și vă garantez că veți putea slăbi și voi 50 de kilograme și veți putea fi mult mai sănătoși, pentru că nu este bine să fim obezi. Dacă vreți să mă vedeți mai des, nu uitați să mă urmăriți și pe Instagram și pe Facebook la Miere TV și acum mai nou și pe TikTok tot la Miere TV. Iar dacă vreți un plan personalizat alimentar în funcție de nevoile voastre și în funcție de preferințele voastre culinare sau un program de antrenament personalizat, dați-mi un DM pe Instagram sau pe Facebook și luăm acolo legătura. Și bineînțeles, dacă vreți să fiți puternici ca niște urși exact ca și mine și să puneți și masă musculară în acest proces de transformare corporală, nu uitați să vă antrenați câte o oră la sală în fiecare zi și să mâncați produse apicole. Intrați pe www.miertv.ro pentru că acolo găsiți cele mai bune produse apicole din țară, la cele mai mici prețuri. Avem 10 de reduceri, plus suplimentar încă 10% la următoarea comandă. Produsele sunt premium, sunt de cea mai bună calitate, am câștigat o grămadă de diplome de locul întâi la târgurile naționale și internaționale apicole la care am participat. Eu am fost Otto, ursul vostru, iar până la clipul de data viitoare, nu uitați să mâncați sănătos, să faceți mișcare și să consumați produse apicole. V-am pupat! Ciao! We'll be right back.